Ok. Bun. Astăzi avem Garen vs Darius. Ce vă sfătuiesc înainte de fiecare meci, dacă vreți să alegeți un campion care să jucați, căutați înainte pe Google exact ce se întâmplă cu toate spellurile acelui campion. De exemplu, pasiva lui Garen îți regenerează 2% din viața ta maximă la fiecare 5 secunde dacă n-ai fost lovit de nimic de la niciun campion în ultimele 8 secunde. Hai să nu stăm pe loc. Mergem pe lane. Q îți dă un pic de movement speed pentru o secundă și 145. Bine, acum nu trebuie să țineți minte exact cât de mult damage dă, deci 145. Știm doar că ne dăm movement speed, adică ne mișcăm un pic mai repede. O să dăm mai mult damage în următorul atac și dacă lovim un campion pentru o secundă și jumătate, acel campion nu mai poate să activeze nicio vrajă. Poate să atace, bineînțeles, dar nu poate să-și mai apese pe QWR. Pasiva, primesc armură și magic resist. Iar dacă mi-l activez, pentru 2 secunde iau mai puțin damage. EU se rotește cu sabia în jur, dau damage. Dacă lovesc de 6 ori pe cineva, cu sabia își pierde 25% din armură. Iar ultimata, cu cât are mai puțină viață, cu atât dau mai mult damage și este true damage, adică oricât armură ar avea, dacă îi dau 100 cu ultimata, 100 o să-și ia. Începem cu Q. Darius este un campion foarte puternic la level 1, spre deosebire de Garen, așa că ce vreau să fac este să farmez în siguranță în spatele turnului. Cât de mult pot. Acum vedem. Văd că el împinge, ceea ce mă bucură. Super. Ce este important, pe lângă faptul că trebuie să știm ce face campionul nostru, în pauza aceea mică în care jocul se încarcă, putem să căutăm repede pe Google și ce face campionul adversar, dacă nu știm deja. De preferat să știm, dar nu. Pentru că mă adresez începătorilor, cel mai probabil nu știți. Așa că vă rog, 10 secunde, 20 secunde, uitați-vă puțin peste ce face campionul acesta adversar. Apoi, al treilea lucru important, jocul acesta se bazează pe level, adică pe creștere în experiență a campionului, da, să ajungem la level 18 maxim, și pe aur, pe care îl câștigăm dacă dăm ultima lovitură sau lovitura decisivă acestor mici minioni. Cei din față ne dau mai mult, cei din spate mai puțin. Iar cel mai mult gold, acești minioni mari, se numesc cannon minions, adică minionii cu tun. Și voi încerca să iau cât mai mulți posibil, pentru că astfel o să pot să-mi cumpăr iteme cât mai rapid. Bun. Cei din față pot fi loviți de turn de 2 ori până să moară. Și eu le dau lovitura finală, da? Acesta o să moară că deja are... Bun, iar cei din spate odată. Pentru că n-am niciun item, este un pic dubios. Dar în mod normal cei din față îi lăsăm de 2 ori să fie atinși de turn și apoi le dăm noi lovitura fatală. Iar cei din spate odată și apoi îi omorâm. Nici nu vreau să ne batem, pentru că începătorii cam asta fac. Vor să se bată numai și mor în continuu. Poate am norocul să vă arăt că, deși nu o să iau niciun kill, acest lucru nu o să conteze prea mult, ci faptul că rămân în joc cu 0 kill-uri, adică nu dau bani aiurea adversarului să-și cumpere ele iteme mai repede și spre late game, cred, din ce știu eu, nu sunt jucător expert de League of Legends și în mare parte joc doar Shen. Garen cred că scalează mai bine pe Darius. Ok. Nu vreau să ratez minionul acela mare, așa că am folosit Q-ul.
O să maxez E-ul pentru că mă ajută foarte mult să iau acești minioni, da? Deci o să-mi activez W-ul să nu-i dau damage și intru în ei. El o să mă tragă, probabil. Ce e important la Darius? Să nu fim loviți de exteriorul toporului său. Pentru că atunci el își reface viața, dă și mai mult damage și mi aplică și o picătură. Așa că o să încerc să anticipez momentul în care el își folosește Q și să-l evit. Ok. Am rămas în urmă 10 minioni, da? Nici nu cred că este o problemă la nivelul acesta. În ligile mai superioare, da. Aici, atât de repede se pierde avantajul. Ok, nu pot să-l ajung. O să las asta chiar un pic mai mult. Ok. Și-a pus ward pe River, da? Oricum, jungla noastră e departe. Jungla lor nici nu știu. Se bat. Mai ales în cazul în care vedem că campionii noștri o duc foarte bine, cum este acum 7-0. N-are rost eu să mă duc să mă bat cu Darius așa numai să le acord o șansă să revină în joc. Bun. Exact ce am zis că fac. Am uitat și l-am lăsat pe Darius să mă lovească cu Q. Ok. A trebuit să fug, nu? Nu-l las să-și dea... Da. Se pare că... m-a bătut. Nu-i nimic. Revenim noi în joc. Dacă nu știți ce să luați, este fix această aplicație Professor sau vă uitați la recomandări ce să luați. Și după cum puteți vedea, primul item pe care îl recomand e unul din cele 3. Dacă nu știți ce să luați, luați-l pe primul totdeauna. Bun. Numărul 4. Ce e important să știți cam ce se întâmplă cu runele voastre. Dar nu vreau să vă obosiți foarte, foarte tare, așa că la fel de la Professor puteți exporta runele direct înainte de match. Apăsați pe Export Runes to League of Legends și așa puteți ști că aveți rune cât de cât potrivite pentru campionul vostru. Chiar dacă nu sunt poate cele mai bune în funcție de stilul vostru de joc, la nivelul acesta nu e important. Ok, ce fac eu acum? Îmi strâng o groază de minioni ca să fiu în siguranță în caz că vine jungla lor. Pentru că la level mic, minionii dau, la level mic de campion mă refer, minionii dau damage foarte puternic. Deci dacă el mă atacă, minionii mei o să se concentreze să atace adversarul. Și când sunt o groază, nu ca acum, cum erau înainte, e foarte important să te bați în minionii tăi, pentru că aceștia vor lovi și ei la rândul lor campionul adversar. Rămân tot mai în urmă, nu contează. Momentan nu pierd experiență, stau aproape. Iar dacă e să comparăm experiența pe care o capăt când moare un minion față de gold, prefer să iau experiență decât să mor încercând să câștig 20 de gold. Ok. Nu bag aici să mă vadă. Da. Dacă intram, sigur își dea ultima ta pe mine și muream. Și apoi murea și el. Ok. Acum pot să împing să iau o bucată din turn care îmi dă gold în plus. Și asta se întâmplă până în minutul 14. Ok, eu o să mor, nu? Am activat W-ul pentru că în momentul în care cineva te atacă, așa cum am spus, reduce impactul atacurilor.
încă n-am luat bucata asta de turn. O iau acum. Bun. Mă duc direct bază. Continuăm. O să cumpărăm... O să nu mă tragă. Ok. Cumpărăm asta și asta. Perfect. Apăsăm pe Q, ne întoarcem înapoi pe lane. Profităm, pentru că nu folosește nici mana, nici nimic. De fiecare dată când este disponibil Q, pentru 2,3 secunde, mergem mai rapid. Astfel că putem merge mai repede pe lane. Când o să ajungem mai experimentați, poate o să vă explic și ce înseamnă să opriți minionii, să-i blocați într-o anumită parte. De exemplu acum, da? Eu dacă țin în afara turnului, ca turnul să nu lovească minionii, aceștia, uite, nu așa, vor omorî încet încet minionii mei. Și băiețașul, care se plimbă acum pe undeva prin tufiș, cred că vrea să... nu. Nu poate să ajungă la ei să ia goldul. Ok, și-a folosit Q, avem o fereastră mică. Așa și ne întoarcem. De ce m-am întors? Pentru că știam că la un moment dat o să vrea să-și folosească EU să mă tragă înapoi. Și încă nu mă simt pregătit să mă bat cu el. Băieții se bat acolo. Forță. Bun. Ce o să fac? Îi dau un autoatac, îi dau Q ca să nu poată să mă tragă și cu EU fug înapoi. Gata. Dacă mă trage, apăs W-ul, da? Ok. W. Și acest item are și el o activă. Adică dacă apăs acum pe 2, 201 damage în jur. Ione zice că vine. Așteptăm. Eu cu cât aștept mai mult și nu sunt lovit de el, mi se reface viața, da? 6% la fiecare 5 secunde. Trag minionii mai în jos, să nu intre în raza turnului. Da? Apăs pe W ca să am un pic de scut. Aștept să vină minionii mei. Și acum, practic, eu am creat un freeze. Are, s-a dus pe apa sâmbetei. Dar câțiva minioni tot pierde omul. Bun. Nu nimic. Încă suntem ok. Ca să menținem aici minioni ar trebui să am minim 4. Deci, de la 4 în sus. Eu cu 2 n-am nicio șansă. S-a dus în bază. Am două opțiuni. Fie împing toți ăștia sub turn. Sper să ajung repede acolo și să mă duc și eu în bază înapoi. Ca până mă întorc, următorii minion să fie înapoi la mijloc. Sau strâng iar 3 valuri de minion și pe aceea îi blochez în turn. Ca să am timp să mă întorc. Și plus mă simt și mai siguranță când am mai mulți minioni în jur. Nu știu dacă mi-o omoară Darius. Ok. Are și Q și W-ul pe cooldown. Băiete. Da, a dat foarte bine și el. Am încercat să mă feresc de Q-ul lui să nu poate să-și refacă viața. Și dacă îl rata, urma să dau și eu Q și ultimatul. Era posibil să fi câștigat, dar... Foarte, foarte bine joacă oamenii și la acest nivel. Sau o joc eu foarte, foarte prost. Cu accentul pe prost. Mai am un pic. 20 gold. Stăm acum dacă tot am stat. Hai. Primul item.
Da. E ok. Încă echipa noastră are un avantaj imens. Am murit de doar 2 ori. Și zic doar 2 ori pentru că știu ce se întâmplă de obicei aici. Low silver. Nebunie. Nu știu de ce s-ar bate. Da, ok. Da. Nu știu exact de puternic este Garen. Dar așa simulăm și faptul că nici voi poate nu știți. Ok, aștept să mă asigur că iau 87 gold. Ceea ce e foarte mult. Și acum când trebuie să revin turnul. Autoatac Q. Pentru că timpul dintre autoatacuri este de aproximativ o secundă. Eu dacă autoatac, adică lovesc cu sabia turnul ăsta și apoi apăs Q, practic între cele 2 lovituri mai primesc una. Gratis. Black Friday la autoatacuri. A venit înapoi pe lane. Nu văd de ce aș mai sta. Verificăm ce se întâmplă dacă... A, uite. Perfect, o să lăsăm aici un ward. Evelyn este moartă. Așa că cel mai probabil Darius o să încerce să ia blue. Poate reușim să-l furăm. Hai, folosește Q. Ok. Prea târziu, un pic prea târziu. Ce face monstrul acela albastru? Îți regenerează mana și poți să dai abilitățile un pic mai rapid, cred că scade timpul. Bun, a venit și Evelyn înapoi. Sunt destul de avansat. Ea o să-și ia apoi lupii și se duce probabil la red. Așa că putem încerca să-l ajutăm pe Ione să împingă mid-ul și să mergem repede la red. Hai. Bun. Mergem la red. Nu știu unde e Evelyn. Dar nu cred că și l-a luat. Ba da, l-a luat. Dragonul apare în 7 secunde. Poate putem să mai facem un kill aici jos. Lovim turnul. Și apoi ajutăm băieții. Hai, Ione. Hai, băieți, lăsați așa, e mai important. Da, încă o chestie. Dacă există obiectiv pe care îl putem lua, nu vă bateți. Nu are rost. Pentru ce? Pentru ce? E mai important. După aceea ne putem bate, da. Am luat calea mai proastă. M-a prins. Bun. Ăsta este trash, lasă în urmă o lanternă și dacă dăm click dreapta pe ea, avem toate șansele să scăpăm cu bine. Bun. Mulțumim, Silas. Ne-a spus unde se află Evelyn. Vedeți, de la 0-2, dacă suntem răbdători... Ok, o să dau așa. Q flash pe tipa respectivă, un pic de E și ultimata. Vedem dacă putem să o omorâm. Mai să vină minionii la. Nu mai putem. Nu-i Darius. Sau putem să ne riscăm.
și să-mi încalc cuvântul, da? Deci am zis că nu trebuie să ne batem, acum asta urma să fac eu. N-am apucat, dar nu-i nimic. Hai, lasă-i în pace. Mai bine luăm bucata asta de monstru. Folosesc ultimata, deși nu trebuia. Nu câștigăm nimic, că stăm aici. Eu nu mai farmez, e minutul 20. În mod normal trebuie să ai măcar 7 minioni pe minut, da. Nu sunt nici măcar aproape de așa ceva. Credeam că intră Sylas în ei. Așa că am dat destul de prematur Ignite-ul pe Darius ca să nu poate să-și refacă viața cu Q. Pentru că Ignite-ul, pe lângă faptul că ne ajută să dea puțin damage în campioni, le reduce mult refacerea vieții. Ok, hai să ne gândim. Baronul este în viață, da? E următorul obiectiv. Cam mai ar trebui să facă băieții mei. Hai să le sugerăm să se... N-am așteptat, am sperat să-l omor fără ultimată. Bun. Eu o să continui să împing și le fac semn lor să meargă la baron. Le luăm minionii. Și băieții s-au supărat, au dat surrender. Bun, cu ce vreau să rămâneți este 1. E important să vă cunoașteți campionul. 2. E important să cunoașteți și adversarul. 3. Focusați-vă să rămâneți în preajma minionilor când mor, ca să nu rămâneți în urmă cu levelul. Bonus. Luați cât de mult gold puteți de pe ei, dar să nu muriți. Iar când sunt obiective precum dragonul sau baronul sau turnuri, dacă cineva din echipa adversă a murit și este în inferioritate, convingeți-vă cu echipierii să mergeți să luați acel obiectiv. Fie că este turn, fie că puteți să luați toată jungla adversarului, da? Deci dacă a murit și mai este blue-ul în viață și puteți să luați în siguranță, mergeți și luați-l. Faceți tot ce puteți ca adversarul să rămână în urmă, în timp ce voi să fiți cât mai în față. Iar dacă asta nu se poate, faceți tot ce puteți să nu rămâneți voi în urmă. Și cam asta este. Mulțumesc. Sper că vă veți distra jucând acest joc. Este foarte, foarte frumos. Vă doresc o zi plăcută.